Salut, salut și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta revine și vocea înapoi, după foarte mult timp. Și în primul rând, înainte să vă mai povestesc de toate, ce mai am de povestit, am o întrebare. Ce preferați? De acum postăm cu voce sau fără voce? Cum vă mai bine? Eu pot posta aproape zilnic și cu voce, dar depinde de voi dacă vreți. Dacă vă e indiferent, o să postez și. Nu numai să-mi scrieți acolo în comentarii. Știți? Ca să știu cum fac. Dacă vreți și așa, cu voce și fără, pe ambele, fără voce, cu voce, și facem. Bun, începem aici o nouă serie de Minecraft. De data asta pe hardcore. Adică dacă murim odată, șpa lume, șpa tot. Și am făcut noi pe lumea asta. Să nu vă aud comentând că suntem pe Bedrock și pe Bedrock, odată ce ai făcut mapa și o dai pe hardcore, nu mai poți să-i dai, să-i schimbi nimic. Nici dacă mor, decât să spectatezi mapa și cam atât. O să fiu foarte grijuliu cu această mapă, pentru că aș vrea să supraviețuiesc foarte multe serii, gen 200, cum am supraviețuit pe cealaltă serie. Și nu o să vreau să mor așa din prima de niște chestii stupide. S-ar putea, da, să mai avem niște mici scăpări și o să murim noi din niște prostii. Dar încercăm să supraviețuim cât mai mult. Prima încercare trebuie să fie cu noroc. Eu în viața mea o singură dată am mai jucat și nu prea am experiență. Bine, e cam tot același Minecraft, mai puțin mai greu. Nu o să vreau să dau speedrun. Sincer, o să iau chiar încet cu mapa asta. Cel puțin până în ziua 150 nu o să mă vedeți pe la Dragon, nici făcând portal spre Nether. O să mă axez mai mult pe construit, pentru că nu prea mă pricep și cred că dacă m-aș mai axa mai mult pe chestia asta, pe construit, aș fi zeu la mai mult. La mai mult cu PvP-ul și asta, dar rezolvăm și cu construit. Nu sunt așa varză, dar mai am de exersat. Bun. Sper să nu fie muzica prea tare de la joc, să se audă la fel de tare ca vocea mea. Da. Vedem cum iese videoclipul și dăm mai încet data viitoare. Bun, avem patul. N-ai scăpat. Bun. Nu știu cum se cheamă exact. Știu că bundle, așa bundle. Știu că l-au adăugasem eu pe aici, să pot avea și bundle. Dar nu știu cum să face și aș vrea. Taci așa un pic. Da, se pare că l-am găsit. Nu știu ce am văzut eu acolo, activare din setări, ceva cu bundle. Știți voi chestia aia, ca un fel de mini ghios de nervi, exact, ce-o fi el. Și credeam că mi-o adaugă, dar se pare că nu e așa. Nu știu ce e mai exact cu el, dar ne descurcăm noi. Până la urmă suntem pro player aici. Și de acum o să vă zic și de unde mi-a venit ideea asta cu hardcore. Evident că la un moment dat trebuia să fac și eu sau o să-mi treacă prin gând. Dar am văzut la bâlbâială, aia e bine. Până acum nu mă bâlbâiam pe video fără să pornesc videoclipul. E bine, rău. Xlider, Rafael și Malacai am văzut că au postat și am zis, bă, hai să încerc și eu să postez. Adică nu e ca și cum nu o să fac eu, chiar dacă nu îi vedeam pe ei, dar până la urmă las-o meritul, că e meritul lor, ei într-un fel m-au îndemnat. Și așa e frumos părerea mea, să facem cu toții, nu numai eu.
Bun. Cam asta e cam tot așa în mare ce voiam eu să mai vorbesc. Acum decât o să ne axăm pe ce jucăm aici. O ultimă întrebare. Nu știu ce aș putea să zic. Ne mai gândim pe parcurs. Bun, avem aici un furnal, calea X-Raider facem. Facem aici 10 furnale. După 20 de minute murim. Hai că nu murim noi așa ușor. Avem pan, nu ne mai interesează de nica. Da, știu că aici nu prea vedeți, dar n-am ce să fac. Bun, acum mai mi-am adus aminte de ceva. În legătură cu postatul, începe școala. Da, de-abia așteptăm. Ei bine, eu o să fiu la liceu. Nu știu cât de des o să mai pot posta. O să încerc să postez zilnic. Poate unele mai lungi, unele mai subțiri, poate încerc într-o zi când am foarte mult timp să postez chiar de 2 ori. Oricum, sâmbătă și duminica o să bag tare fiecare de asta. Fiecare sâmbătă și duminică bag tare să filmez câte 2-3 videoclipuri, să le am pregătit, caz de orice. Bun, ar fi mirobolant dacă am găsit și noi pe aici un sat, dar nu cred că o să se întâmple. Ne dă pe noi în pădure, mă. Poate dăm de un witch de ăla. Ar fi rău. Dar și bine. Mini casă de început, și nu e bun. Broștii. Ce mai e pe aici? Oi. Oitze. Dar nu ne trebuie din alea. Sau un munte, ceva, nu știu, ceva. O mină, nu știu. O porci. Din asta va fi sursa noastră principală de mâncare. Ei, fugi. A trecut vara, vine Crăciunul acum. Dă-te încoa. Bun. Un like, un subscribe. Uităm să zicem, dar nu face nimica. Oricum voi sunteți cei mai tari. Nu uitați de like-uri. Și acolo ceva de... acolo e portal. De la. Ia stați un pic că verificăm noi acum tot. Bă, pare să ar fi bine să fie. Un început ok. Bă, da, mă. Am înțeles. Da, nu. Bă. No. Nu se moare aici. Morim la dragon. Hai că murim dacă ești. Vine noaptea. Păștii. Ei, ce e aia? Ce? E din aia. În apă. Zombie necați. Structură. Ne băgăm la un nani. Bun. Punem aici. Pac. Să facem și noi aici mâncarea asta. Dacă o facem decât pasta. Și pasta. Pe ăsta îl luăm acasă. Treci, mă, bă. Așa. Cred că mă duc la muntele ăsta. S-ar putea să găsim fier. Hai să iau broască. Dacă vedeți broasca aia cestoasă, dați un like. Bun. Acolo clar, nu. Ori în partea aia, ori pe munte. Bă, cea mai tare chestie care ar putea să o bage în Minecraft și mi s-ar părea tare rău de tot, Caterinca, să bage și o rigger. Să poți să vii cu și să arzi porc. Să arzi porcul ăla. Știi? Oaleu. Să vezi ce se apucă după românii de jucat. România.
tu-ți dai seama să bage șorici sau sarmale sau... Oricum o să vă gândiți că la un moment dat o să se ajungă la multe dacă vor ține tot așa cu jocul. O să poate să bagă multe dacă vor și dacă se ține de joc în continuare. Bun. Hai că punem oițe. Carne de oițe. Prima. Bun. Da, o să revin când luăm asta și suntem mai aproape de munte. Bă, mă jur. Deci de acolo, mă jur pe ce vreți voi. Eu n-am mai văzut așa noroc. Bă, de-abia am făcut mapa. Bine, deși asta mi se pare că se spawnează pe mapă într-un loc direct. Bă, acolo am fost. Am luat carnea. Nu cred că a durat mai mult de 1 minut după ce am oprit filmarea. Am luat carnea de acolo. Bă, și am venit așa. Am văzut pe astea două. Mă uitam în sus. Am văzut ironul ăla. Cred că dacă nu-l vedeți, merge mai în față. Bă, și când dau așa ecranul mai în jos, văd oaia asta, mă. Na, hai că am început bine. Își dau cu mine, da. Trebuie să mai aici coordonatele. Nu știu, dacă găsim un sat ar fi bine. Stăm și lângă sat, ne întoarcem și după oaia asta. Parcă n-aș bat. Ba, o bat, mă. Treci, mă, încoa. Dacă ești oaie rost și e mai șmecher. Asta o pun în ramă, ești nebun. Bă, ce noroc voi pe mine. Așa sper să am eu noroc la diamante pe mapa asta. Că știți și voi povestea, pe Bedrock nu prea să găsesc așa ușor diamante. Dacă n-ai fortune, papa. Dacă ai fortune, regele, pur și simplu. Te doare la banană. Bun. Bun. Am luat fierul, niște mici turbulențe, s-a rezolvat acum. Luăm și noi fierul, punem și noi acolo fierul. Perfect de un pickaxe din ăsta. Luăm aici cărbunile. Bun, bun, bun. Bă, sincer, eu aș vrea să fac ceva mapă server. Și să fac așa un videoclip. Știți, cu oameni, cu roleplay de ăștia, cum fac alții nocivi și așa. Mă, da, eu n-am cu cine, mă. N-am cu cine. Efectiv, n-am cu cine. Adică aș avea, dar nu pun deloc baza în ei. Nu pot să pun baza în ei. Știți? Bun, lăsăm pickaxe-ul ăsta normal, deocamdată. Nu am destul în bază în ei și nu știu cum să facă. Eu chiar aș vrea să fac chestia asta. Opa, credent? Am te uit la mine, mă. Îmi plezne o sabie peste ochi, te arunc în chid. Te bag sub pământ de frică. Și vine după taxul cu tridentul. La fotoț. Hopa, hopa, ce s-a vorbit din greșeală, hopa. Canalul nostru nu e e family friendly. Opa! Să mai scapă și din astea. Nu ați auzit nimic, a fost o iluzie. Opa, iron. Alb. V-am spus eu că pe munte găsim ceva iron. 3 bucăți aici, mai văd acolo 3, îmi fac un topor, dau și cu toporul la zombie și tai și lemne. Opa, e 2 sau 3? Mă, nu bate ochiul. Stai că nu bate ochiul, nene. Aha, 3. Nu bătea ochiul până acolo. Bun, sărim. Așa faci să mor. În ceva, nu știu. Muream așa. Ce dă să patineze al meu? Dă să patineze. Opa. Lasă tu notificări. Până acum nu trimisești. Da, acum. Cred că ea nu mai bate ochiul. Trebuie să bată ochiul până acolo. Bun. A, ba da, uite-l aici. A început ochiul să bată din nou. Bun, cred că primul episod o să ne băgăm în mină.
Cred că o să filmez 2 astăzi cu această serie. Sau 1. Să văd după editare. Că editez eu acolo niște mici chestii. Bun. Câte mai rămâne. Așa. Păi, pare că ar fi o zonă bună de casă, chestia asta. Bine, o zonă bună, ar fi o zonă bună. Iar m-am speriat că am găsit altă wireless, că n-am văzut porcul ăla. Credeam, băi, ești nebun, 2 într-un loc. Mi-am tăiat unghiile de la picior. Am lăsat acolo. E cam verde unghia aia de la picior. Și cam cu picioare. Opa! Dar nu prea ne interesează pe noi de asta. Adică faci construcții destul de faine, dar satul prima dată. Și am un plan să supraviețuiesc în timp, în felul în care vă și uitați la seria asta. Dacă văd că e foarte apreciată, 1000 de zile, 2000, chiar așa o să și facem. Opa! Bă, e bine că am venit până aici cu gândul să iau un pui de copac și am găsit asta. Cred că nu o să mă bag în seamă cu ei. Să vedem. Bun. No, și noi, bă, da, ne mai dai puiul ăla de copac? Aia zic. Așa. Să le avem. Că poate ne mai trebuie să construim și noi ceva și nu mai găsim baiul ăsta. Sau să nu mai ne chinuim. Bă, bun loc de casă și ăsta, nu m-aș supăra. What? Bă! Înconjurat din munte, ești proștii. Bă, dacă vreți Sidu, eu vi-l dau în următorul episod, numai să scrieți în comentarii Sidu și vi-l dau. Bă! Na, zona e făcută screen și... Opa! Bă, mă, și se joacă joc cu robot și mie îmi pune... Ăla, cu notificarea, să juca un joc cu niște roboți. Meca, nu un fel de joc de la... Cum am mai avut eu mai vechi pe canal, Mecaren. Bă, și pune poză cu... Să nu mai zic cu ce, al măsii. Bă, n-ai mai văzut, mă, așa ceva. Ca să atragi copiii în ziua de astăzi, spui ca... Cum se cheamă, mă? Nu mai știu cum se cheamă ăla. În fine, pui poza aia la videoclip de început, să atragă copiii să se uite. Bă, ești nebun. N-ai mai văzut așa disperați, mă. Bun. Bă, cred că aici o să-mi fac casa în principal. E aproape de spawn. Bine, cred că de la 2 blocuri îmi iau 2 inimi. Bă, e zona tare, e tare zona asta. Aș putea să fac multe. Și chiar e nice. Oh, opa! Vânătorul este vânat, se pare. Bă, ăla cât mai vine după mine? Nesimțitor. E femeie, trage cu arcul. Numai femeile îi dau cu arcul, de la distanță. Bine, arbaletă, dar... Ce mai contează? E femeie. Mi-e frică să se bată pumn la pumn. Sabie la sabie. Bă, am găsit chef, dar nu m-aș băga chiar în ăla. Nu m-aș băga chiar în prima gaură. Dacă v-ați gândit la prostii, nu înseamnă că am vorbit eu urât. Înseamnă că aveți voi mintea bolnavă. Eu mă referam aici la joc, nu la prostiile voastre. Bă! Ce m-am speriat! O să zic ceva. Uite, bun, mă, ce mă sperie, bă.
Ce mă spăleam, mă, să venise după mine 7 kilometri. A, mă, si femeie. S-a îndrăgostit de mine, mă, si, mă. Vrea să fiu prietenul lui cel mai bun. Aoleu, dacă cădeam acum, cred că era mult să-mi bag. Aoleu, altceva ce era să-mi scape. Bine, chiar dacă nu e chiar așa urât ce voiam să zic, dar tot e ceva. Am zis că nu va fi urmă de așa ceva, dar mai scapă la om. O să înțelegeți și voi când sunteți mai mari, dacă încă sunteți copii de știa. Maimuța Tarzan. Nu fac nimic, am măcat prin copaci. 100 de zile, gata, am trecut. Am stat în copaci 100 de zile. Bă, și dacă vreți, pe seria asta, de acum scrieți comentarii și vă pun pe un perete, mă. Vă scriu acolo numele pe perete, știi? Și vă pun și blocuri de diamante, gen, sau de aur, sau după cum e de șmecher, comentarii. Dar asta numai când fac rost de diamante, că până atunci folosesc și eu acolo să-mi fac cu armură, să duc seria mai departe. Ei. Da, acolo sigur nu găsim multe chestii. Poate cădem prin zăpada aia, n-ai bine, rupem chișoarele. Bun. Bă, cred că mai punem și noi o pauză la filmare și mai revenim cu ceva interesant, că până acum cam nimica. Opa? A, nu. Sau? Na, nimica. Aici? Hop. A, uite, bă, de unde mi-au de mici. Na. Dar oprim filmarea și mai revenim când găsim ceva. Dacă nu ne aruncăm în cap. Dacă uitați atent acolo pe munte, exact în mijloc unde am pus eu, văd ceva de gold. Cred că e un portal. Și putem să luăm goldul pentru că avem iron de pickaxe. Pickaxe din ăla. Și mergem și luăm și țac plop 2 gold. Și cum nu prea am ce să fac cu el deocamdată, punem pe perete. Abonați. Toți abonați, cei mai de preț. Bun. Gaură de șarpi. De vierme, de toate. Bă, da, l-am găsit. Un village. Și noi? Hai, salut! Ce ziceam, ce primesc? Cere și ți se va da. Bă, știu că episodul ăsta va fi cam lung. Eu zic că o să oprim aici, la portal. Și începem acum altul imediat și mă rog să le editez pe amândouă repede. Și după pornim altul exact, ne ducem direct spre sat. Sătucu. Bun. Mă calc în lavă, naibii. Bun. Dacă nimic e bun. Așa, asta e ok. Bă, totul e ok. Dacă nimic avanseze. E super ok. Să rămână pentru armură, ce pot să zic. Să rămână de... Ei, unde te mă? Așa. Să rămână de bloc de iron. Luăm asta înapoi. Facem asta. Dăm așa. Facem așa. Schemă, ca să ne ocupe mai puțin spațiu. Mai mult am făcut o prostie. Că n-are loc tot. 7. Oho, bun. Mai avem 6 din asta. Fă-mă bloacele. Care e decât 1.
dar pentru mine e bloace. Așa vreau eu. Bun. Mai iau repede ceva sus pe munte sau... Bun. Revenim. Hai, un pic.